O mare prezență, călăuză a eternității, Tu care strălucești în nemurire și care înțelegi toate căile lumii cu înțelepciunea Ta atotcuprinzătoare și cu iubirea Ta nemărginită. Îți aduc recunoștință pentru toate binecuvântările vieții, atât pentru cele descoperite, cât și pentru cele ascunse. Îți mulțumesc pentru fiecare clipă petrecută pe pământ și pentru călăuzirea Ta blândă și neîncetată. Îți recunosc binecuvântarea în fiecare respirație și în fiecare experiență și îți mulțumesc pentru că mă însoțești în această călătorie. Mărire Ție, esență nestricăcioasă. Mărire Ție, lumină strălucitoare a eternității. Mărire bunătății Tale fără de margini, ce Te reverși fără încetare în întregul univers. Eu am pășit în această viață ca un copil gol și neajutorat, dar Tu ai întins asupra mea aripi luminoase, învelindu-mă și umplându-mă cu puterea și înțelepciunea Ta. Dragostea Ta mi-a fost cântec de leagăn și adierea dulce ce mi-a răcorit fiecare clipă. Mărire Ție, sursă de viață și inspirație, ale cărui daruri nu se sfârșesc niciodată. Îți mulțumesc Ție, Celui ce m-ai chemat la viață, pentru a mă face părtaș la frumusețea și bucuria existenței. Îți mulțumesc Ție, Celui ce mi-ai deschis ochii, pentru a-mi descoperi misterele cerului și pământului. Îți mulțumesc Ție, Celui ce ai deschis înaintea mea toate cele văzute și nevăzute, ca și cum ai deschide ușile unui palat nesfârșit al cunoașterii. Doamne, ce minunat este să fiu oaspetele creației Tale. Vântul bine înmiresmat, munții înălțându-se falnic către cer, apele ca niște oglinzi infinite, reflectând razele soarelui strălucitor și mișcarea lină a norilor. Totul vorbește tainic despre iubirea Ta, iar natura întreagă strălucește de alinare. Binecuvântat să fie pământul cu trecătoarea sa frumusețe, care trezește dorul pentru eternitatea cea veșnic netrecătoare. Tu ai creat acest pământ și l-ai împodobit ca pe un paradis sacru și m-ai așezat în acest rai pentru a mă desfăta de lucrarea mâinilor Tale dăruitoare. Aici pot contempla albastrul cerului și cântecul păsărilor, pregătindu-mă pentru cântarea de slavă a corurilor îngerești. Aici pot asculta murmurul și foșnetul pădurii și glasul dulce al apelor.
Aici pot gusta din roadele bine miresmate și dulci, pentru a mă pregăti de gustarea extazului iubirii veșnice. Ce bine este să fii înconjurat de măreția creației tale. Ce bine e să fii un oaspete de onoare în palatul Creatorului. Să te lași inspirat de frumusețea fiecărui detaliu și să te simți conectat cu divinitatea din jur. Slavă ție, Creatorule, pentru darul minunat al vieții și pentru că împarți cu mine din generozitatea ta fără de margini. Îți mulțumesc pentru parfumul dulce al florilor, pentru varietatea fermecătoare a naturii, pentru strălucirea pietrelor prețioase în roa dimineții, pentru surâsul tainic al fiecărei zile ce mă îndeamnă să privesc frumusețea din jur cu recunoștință și admirație. Fiecare floare îmi parfumează și colorează simțurile, îmbrăcând pământul cu frumusețea divinității tale. Fiecare râu îmi amintește de curgerea izvorului primordial din care au izvorât toate. Întreaga creație este pecetea iubirii tale pentru mine și reprezintă un dar de nuntă pe care l-am primit spre a mă face conștient de iubirea ta infinită și de unirea tainică dintre sinele cel mare și sinele cel mic. Mărire ție, celui ce m-ai îndumnezeit, făcându-mă una cu tine. Mărire ție, celui ce ai ales să te căsătorești cu mine într-un mod atât de intim și de sfânt. Mărire ție, căci în uniune descoper bucuria și misterul infinit al iubirii divine. Mărire ție pentru numeroasele făpturi cu care m-ai înconjurat. Mărire ție pentru adâncimea înțelepciunii tale care își pune amprenta asupra întregii creații. Mărire ție și cu smerenie și evlavie sărut urmele pașilor tăi nevăzuți. Cu câtă dulceață hrănești sufletele celor ce se retrag în tăcerea rugăciunii. O, vibrație sfântă și plină de savoare, mai dulce decât fagurii de miere și mai strălucitoare decât soarele arzător al zilelor de vară. Rugăciunea mea prinde viață și devine o torță aprinsă. Cât de înălțătoare îmi pare viața și întreaga creație în aceste clipe. Viața îmi pare o sărbătoare eternă și fiecare moment acum devine un balsam pentru suflet. Mărire ție în ceasul tăcut al rugăciunii de seară. Mărire ție pentru raza de adio a soarelui care apune. Mărire ție pentru darul odihnei și a somnului adânc. Mărire ție pentru luminarea inimilor noastre în întunericul nopții. În mijlocul furtunii vieții, călătoresc cu sufletul luminat de flacăra ta, ce nu cunoaște frică. În timp ce în jur se dezlănțuie vânturile aspre și întunericul amenințător, sufletul meu este împăcat și luminos, căci în mine locuiești tu, Creatorul Universului.
și chiar și în groapa morții, dacă m-aș afla, inima mea ar cânta cu iubire slava măreției tale. Îți mulțumesc pentru fiecare furtună ce mi-a îndepărtat corabia de țărmuri nepotrivite. Acum conștientizez că fiecare provocare sau problemă nu este altceva decât o binecuvântare deghizată și o oportunitate de a experimenta puterea și prezența divinității în fiecare încercare. Îți mulțumesc pentru grija ta neîncetată și pentru tot ceea ce îmi scoți în cale. Mulțumesc pentru oamenii pe care i-am întâlnit, pentru dragostea rudelor și prietenilor și pentru dăruirea și acceptarea lor neîncetată. Îți mulțumesc pentru blândețea animalelor care mi-au fost alături, pentru momentele luminoase, dar și pentru cele mai întunecate momente din viață. Îți mulțumesc pentru bucuriile simple ale inimii, pentru fericirea de a trăi, de a munci și de a contempla. Mărire ție, Dumnezeule, mărire ție. Lăudat să fii. Lăudat să fii în tunetul fulgerului și în toate picăturile ploii. Lăudat să fii în vuietul munților, Tu cel ce scuturi pământul ca pe un veșmânt și care înalți până la cer valurile mării. Mărit și lăudat să fii Tu, Cel care ai coborât trufia minții omenești, făcând să se înalțe smerenia, cea născătoare de înțelepciune. Mărit și lăudat să fii de fiecare bătaie a inimii mele. Mărire ție, Celui ce ne-ai trimis nereușite și greutăți, ca să ne întoarcem ochii spre suferința celorlalți. Mărire ție, Celui ce ai pus mare răsplată în dăruire și în fapta bună. Mărire ție, Celui prin care nicio pierdere nu e de neînlocuit și tuturor le dăruiești suflare în fiecare clipă. Tu aprinzi sufletele a căror foc s-a stins și redai strălucirea celor care au ruginit în iluzii. Tu povățuiești sufletul cu ajutorul intuiției, zădărnicind astfel toate planurile nefolositoare și mă ghidezi prin minunatele potriviri de întâmplări numite sincronicități. În lumina ta, arta pictorilor prinde viață, versurile poeților prind aripi, iar gândurile savanților pătrund în adâncurile înțelepciunii. Prin inspirația ta, ei devin mărturii vii ale măreției tale. Cu puterea de sus pătrund ei legile divine și fără de voie te mărturisesc lucrările lor. Îți mulțumesc pentru fiecare sclipire de geniu pe care o reverși în calea mea, în cele mai neașteptate momente. Lăudați să fim toți și în toate, căci prin tine strălucește orice strălucire. Prin tine
își potolesc setea toate izvoarele și prin tine își găsesc rostul, sensul și împlinirea, toate câte sunt. Mărire ție, Dumnezeule!